Săptămâna trecută, o influenceriță din Mexic a fost găurită în cap și în piept în timp ce era live pe TikTok. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Astăzi avem un clip mai rapid în care vorbim despre ce s-a întâmplat chiar acum câteva zile și avem acest clip care este de-a dreptul groaznic și este foarte, foarte viral. Țin să vă fac o paranteză și să vă zic că tot ceea ce vă zic eu în videoclipul ăsta este tot ceea ce am găsit online și investigația este încă în desfășurare, deci toate astea sunt mai mult sau mai puțin niște speculații. Victima poveștii de astăzi este Valeria Marquez, mai exact o influenceriță din Mexic, din orașul Zapopan, cred că îl pronunț greșit cu siguranță, și ea s-a făcut cunoscută pe social media după ce a câștigat un concurs de frumusețe în 2021. Această fată, suntem cu toții de acord, era superbă. Urmăritorii ei au început să crească pe Instagram la momentul în care ea a fost ucisă, avea peste 200.000 de urmăritori, iar pe TikTok 124.000. Pe TikTok nu prea am reușit să o găsesc, probabil pentru că s-au creat atât de multe conturi fake cu acest nume, ceea ce este îngrijorător, dar am găsit-o pe Instagram și în momentul de față vă dați seama că are mult mai mulți urmăritori după ce a murit. Pe 14 mai, acum o săptămână, Valeria era live pe TikTok când deodată este găurită în piept și în cap, într-un mod letal, de un bărbat pe care nu îl cunoștea. Această fată de 23 de ani deținea un salon de înfrumusețare în Mexic numit Blossom, de unde și filma deseori clipuri pe TikTok și de unde se afla și live în acea zi. Ea s-a dus acolo împreună cu prietena ei Vivian și le-a spus oamenilor că se află acolo pentru că prietena ei i-a spus că urmează să primească un cadou foarte scump și trebuie să primească acest cadou în persoană, tocmai pentru că este unul foarte, foarte scump. Trebuie să înțelegeți că chestia asta era cumva normală pentru ea, pentru că făcea foarte multe colaborări cu acest salon, cu diferite branduri și primea și foarte multe cadouri din partea urmăritorilor. Deci nu era nimic suspect când a auzit că trebuie să primească un cadou. Ce era puțin suspect era că trebuia să-l primească în persoană. Vivian i-a spus Valeriei că trebuie să aștepte în jur de o oră să primească acest colet, acest cadou, așa că ea s-a pus să facă acest live pe TikTok să mai interacționeze cu oameni. La un moment dat se vedea că nu mai are răbdare și a și spus că ar vrea să plece de acolo, nu mai vrea să aștepte, să lase coletul la persoanele care lucrează acolo. Y la verdad no los voy a esperar. Dar Vivian, prietena ei, i-a spus să aștepte. Este un cadou foarte, foarte frumos. Vrea să o vadă cum îl primește. La scurt timp după asta, doi bărbați pe o motocicletă se opresc în fața salonului. Păreau foarte, foarte dubioși. Se dau jos de pe motor cu un colet în mână, se uită în stânga și în dreapta și nu se apropie de Valeria, se urcă înapoi pe motocicletă și pleacă. Cele două fete nu au văzut fețele celor doi bărbați, dar era foarte suspect pentru că părea că veneau către ele cu acest colet. Ăsta trebuia să fie cadou foarte scump, nu? Dar nu, pur și simplu s-au luat și au plecat. Ăsta este momentul în care clar se vedea pe live, da? Tot ce vă zic eu acum este ce s-a întâmplat pe live. Valeria se uită la prietena ei și îi spune: de ce n-au lăsat coletul? Voiau să mă omoare? Ce voiau să facă? Voiau să mă răpească? Güey, a lo mejor me iban a matar, güey. Câteva minute mai târziu, unul din acești doi bărbați se întoarce înapoi, intră în salon, se îndreaptă către Valeria și are acest colet în mână. O întreabă: tu ești Valeria Marquez? Iar ea răspunde: da. Ăsta este momentul în care ea se apropie de telefon, apasă pe mut la live ca lumea să nu audă ce vorbesc ei acolo, pentru că poate omul ăsta avea să dea niște detalii personale. Și în următoarea secundă, sute de oameni se uită cum această femeie este găurită cu o armă letală, odată în piept și de 2 ori în cap, în timp ce ea ținea acest pluș, acest porcușor de pluș pe care l-a primit mai devreme cadou de la urmăritorii ei. L-am găsit din greșeală, nici măcar nu am vrut să-l caut, de obicei dau de ele așa sau mi le trimiteți chiar și voi. Nu-mi place să mă uit la ele, ok? Dacă fac research despre un caz, vreau să aud despre caz și atât. Nu trebuie să văd în fața ochilor, pentru că nu mai dorm la noapte. După ce Valeria a rămas pe loc, fără suflare, încă cu acest pluș în brațe, telefonul este ridicat și pentru câteva secunde se vede în cadru această față. Toată lumea a presupus că era Vivian, prietena ei. Nu părea să fie deloc șocată, nu părea să țipe, nu părea să aibă un comportament ca unei fete care tocmai și-a văzut prietena împușcată în fața ei. Pur și simplu a luat telefonul și a închis live-ul. Bineînțeles că toată lumea de aici a început să dezgroape morții. Au găsit acest videoclip cu Vivian care dansa cu Valeria, cu descrierea în mijloc, bine, descrierea cu acest text pe mijlocul videoclipului. Ce frumoase suntem, nici nu zici că acum 2 luni voiam să ne omorăm între noi. Ha, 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 ha.
Vivian a postat ulterior că nu are nicio legătură cu ceea ce s-a întâmplat, Valeria era sora ei și că nu ar face niciodată nimic să o rănească. Iar persoana care a închis live-ul nu era ea, era o angajată de la salon pe nume Erica. Știu că a trecut doar o săptămână de când s-a comis această crimă, dar autoritățile încă nu au făcut publice cine este persoana care a închis acest live. Procurorii au declarat că există o posibilitate ca această crimă să fi fost comisă datorită faptului că Valeria este o femeie. Se numește femicide și este o chestie care este foarte cunoscută în ziua de astăzi, mai ales în Mexic, în acea zonă, și practic bărbații omoară femei doar pentru că sunt femei. Gândiți-vă că asta este a 8-a investigație deschisă în acea zonă, în acel oraș, legată de crime de genul ăsta, legată de crime asupra femeilor. Și deși autoritățile nu au declarat niciun suspect până în ziua de astăzi, presa îl are ca suspect pe acest bărbat renumit după numele de El Doble R, adică dublu R. Am găsit numele lui adevărat, îl puteți găsi pe internet, dar nu prea vreau să îl zic aici, nu știu, parcă mi-e frică și mie de el, pentru că omul ăsta era foarte, foarte periculos. El este fostul iubit al Valeriei, cu care a fost împreună luni bune la rând. Se speculează că el era foarte, foarte gelos, mai ales pentru că Valeria, iubita lui, primea foarte, foarte multe cadouri, flori de la diferiți urmăritori și branduri. Victima poveștii a postat în trecut pe Instagram că dacă ceva se va întâmpla vreodată cu ea, fostul ei este de vină. Hai să vă zic puțin despre El Doble R. El este liderul unui cartel foarte, foarte periculos din Mexic. Ei sunt cunoscuți pentru asasinări și probleme cu armata militară. Mai exact, ei au distrus elicopterele armatei și sunt specializați în a face oameni să dispară. El Doble R a fost legat de mai multe crime și dispariții, dar nu a fost niciodată tras la răspundere, pentru că în Mexic, mai ales în acest oraș, în acest stat, am uitat cum se numește, Zapopan, ok? În Zapopan, doar 3% din criminalii responsabili în cazurile de ucidere ajung să fie condamnați. Adică 97% din criminali sunt lăsați în libertate sau pur și simplu cu o palmă peste obraz. Iar în Zapopan, bineînțeles că mai bine de jumătate de business-uri spală bani pentru ganguri periculoase, pentru carteluri. Din 2018 până în 2025, peste 15.000 de oameni au dispărut și nu au fost găsiți niciodată sau pur și simplu nu s-a deschis nicio investigație. E clar că acolo autoritățile sunt corupte sau sunt foarte, foarte speriate de bombe când vine vorba de carteluri și sincer la câte filme am văzut și la câte cazuri am făcut pe carteluri și eu aș fi foarte, foarte îngrijorată. Nu știu de ce te-ai angajat ca polițist, ca ofițer în zona aia. Nu, mulțumesc! Se presupune că El Doble R ar fi angajat un asasin sau ar fi plătit un om din cartel să îi ucidă fosta iubită. Și da, având în vedere toate informațiile astea, ce s-a întâmplat cu Valeria, deși este foarte, foarte tragic, nu este un lucru deloc neobișnuit în Mexic. Singurul motiv pentru care acest caz s-a dus atât de viral era pentru că această fată era extraordinar de frumoasă, avea foarte mulți urmăritori și era live în momentul acela. În aceeași zi, la 2 km distanță de Valeria, o altă femeie a fost ucisă. În acea seară, o femeie care protesta public a fost și ea la fel ucisă. Să fie ăsta unul din cazurile, din cei 3% unde se ajunge să se găsească un vinovat, unde vinovatul va fi pedepsit. Este o întrebare foarte, foarte bună, dar din nou, ce s-a întâmplat acum nu este un caz neobișnuit, doar că diferența de acum este că toată planeta se uită la acest caz. Și rămânem și cu întrebarea, a complotat prietena ei Vivian sau Erica împreună cu fostul ei iubit? E fostul ei iubit de vină în primul rând? V-am zis, investigația încă este deschisă, eu filmez asta luni, plănuiesc să postez acest videoclip până miercuri dacă mă lasă YouTube-ul, bineînțeles. Vă mai țin la curent pe Instagram, pe TikTok, unde am vorbit deja despre asta. Eu am fost Ceci. Acesta a fost un caz mai pe scurt, tocmai pentru că nu avem atât de multe detalii. Am vorbit despre cazul Valeriei Marchez, iar până trauma viitoare, stay safe. Chiar pe 14 era în acest salon cu o prietenă pe nume Vivian.